Înfățișare a elitei pariziene, nu neapărat o elită nobilă, este elita burgheză a acestei societăți, dominată și de câțiva artiști, de câteva personaje interesante. Offenbach, de exemplu, este prezentat într-una dintre imagini și remarcăm și eleganța deja a doamnelor, o eleganță din ce în ce mai bine structurată și gândită. Suntem încă în epoca crinolinelor. Este o imagine absolut, am spune, da, a prins un cuplu într-o seară și așa mai departe, da, dar este etalarea modei din momentul respectiv a gustului. Dar pictorul nostru Manet aici este pe undeva a fost geniul. El nu s-a oprit, să spunem, punct la o anumită elită, la anumiți prieteni care comandau. Surprinde diverse momente. Acum surprinde un moment din Montmartre, de la o simplă terasă, să spunem așa, și uitați-vă la figura dezaprobatoare și pe undeva așa a chelnerului, care surprinde pe undeva jocul tânărului, care vrea să o păcălească, să o seducă pe tânără. Tânăra pare foarte elegant îmbrăcată. Este probabil o cameristă, o guvernantă, o vânzătoare în acele magazine. Și e ușor de sedus, poate nu e din Paris, dar imită și ea foarte bine moda văzută pe străzi, stilul doamne. Și aici avem deja o problemă, stilul marilor doamne. Și avem deja, se naște o problemă. Și au surprins-o tot niște impresioniști în această perioadă. Nu putem să mai distingem anumite categorii sociale. Beru, unul dintre pictorii epocii, este cel care surprinde cel mai bine doamna de la Paris. Parisiana aflată în mișcare, curioasă, dar în același timp nu este neapărat o doamnă din lumea bună. Aici e toată frumusețea la Beru. El nu se ocupă neapărat de elite sociale. Prinde, de exemplu, în tablourile lui multe modiste. Tinere care pur și simplu sunt pe stradă. Cum astăzi un blog de street style propune niște imagini din epoca, din zilele noastre de pe stradă. Pur și simplu par fotografii ale Parisului. Alți pictori surprind chiar doamne într-un anumit moment pe terasă, aceasta este din Eva Gonzalez, scuzați-mă, tinere care repetă în ținute mai mult sau mai puțin elaborate, acum depinde și de situație, doamna cu o bonetă de interior și uitați-vă aici și ea este o victimă a modei, este o doamnă din lumea bună.